Ce mă, a scris lacul morții din mămăligă. Ce mă, și aprinde țigara, mă. Nu poate că e vântul. Ce mă, Lacul morții. sunt te jude Sunt te jude. din mămăligă. Ai observat? Da. Ha? Așa, Nicu, lacul trebuie să te iau. Ha? Așa, și lacul. Lacul morții. S-a părlit, Ani, te s-o ars. Lacul morții din mămăligă.